Hai, salutare, mă băieți, mă. Bine v-am găsit la un nou episod pe canalul meu. Și astăzi, nu știu ce face, Wanted, dar în primul rând facem o afacere cu băiatul ăsta, Marius 397. Îi dăm Maverick-ul pe 7.3 kg. Eu zic că este destul de bine, atâta timp cât l-am luat cu 7.2. Suntem în confă cu Sneaky. Cu respect. Sănătate. S-a apucat și el acum recent de YouTube. A filmat primul video. L-am pregătit și așteptăm să ne dea bani. Să-ți dau o țeapă de aia așa. Da. Care se putea făcut între voi doi? Marius. Să s-a pus aplicat, dăm pe confirmă. Poate îmi cumpără și mie vila. Da. Din chirpici. Da. Băi, ia pune Mulțumesc pui frumos. Spune salut YouTube. Și mă felicitări și pe Nabu de Sneaky. Bă, am rang 3. A luat Sneaky, când era mă, ieri a luat rang 3 în tot acum. Da, de dimineață, bă. Dar nici... Îi mulțumim liderului Oaine, că i-a dat celui rang 3. Salut, Marius. Respect. Mai mergem și noi după un an. De când am luat rang 2 și 3, eu n-am putut să fac poză. Nu eram mult prima dată. Și astăzi de dimineață chiar n-am avut timp. Am uitat să vă spun în videoul precedent. Facem și noi un giveaway la 50 de abonați cu niște bani pe RPG 3. Ce bani, mă, fiți atenți. 250 ca 300, ca vedem noi. Când face el 50 de abonați, dau casa 323. Alegem, o să fac un video. Facem video și alege, dăm și casa, dăm și banii. Da, să facem dăm casa la un player, banii la un player, să facem lumea fericită. Păi da, acum, în ajunul Crăciunului. Da, ajunul Crăciunului, e a treia zi după Crăciun. Da, uitați-l pe Nabu de Sneaky cum intră noi. Am și eu, hai să-mi iau, hai să vadă lumea, cu apă. Auzi. Color, parcă. Nu mai știu cum îmi pune aici. Ce, swap colors? Parcă la... Ce? Ia, dă să vadă lumea ce, hai dă, n-aș pe aici. Nu, frate, las. Ia uite, bă, băi, zici să conduci, nu știi. Nu păcât. Hai să facem și noi ceva. Merg și eu să fac un anti-2. Eu, ce vă dă. Ia uitați una, bă, aici, n-aveți ce să iau. Și v-am spus, la 50 de abonați, giveaway cu casa lui Sneaky și cu 300k. Mai multe... Ia zi, mă, de când mai ai bani să joci la barbut, nu mă lași în pace. Da. Condițiile pentru a câștiga e să dați subscribe la mine și la mine. Like la acest videoclip. Și comentariu cu numele după server. Câștigătorul va fi ales. Câștigătorul îl alegem la... Sneaky touch. Câștigătorul îl vom alege la 50 de abonați când voi face. Dăm duty, heal. Hai, dacă fac anul ăsta 50 de abonați, sunt fericit. 2 LVPD HPV. Că ne-a atras atenția liderul nostru, că nu anunțăm când luăm HPV-ul. Wanted. Aici, okay. Nu pot să răsi, că e un punct roșu, cancel find. Da, publicat, bă. Blueberry, prea departe. Luăm și noi la Payday, vedeți cât iau? $863. Îți luai un cap. Bravo, băi, Sneaky. Bă, păi eu nu intrează deloc, mă, nu stau, nu sunt no-like. Păi nici eu, frate, e primul Payday. Dacă vreți... Am luat și atunci, când m-am apucat de server, stăteam să fac ore, să intru în facțiuni. Dacă vreți să filmez după, că mai am un cont la Zentura School Instructor, am auzit că va fi o activitate cu facțiunea Ultra Company, dacă vreți o filmez și o postăm. O filmez eu și tu și mai am un cont o mafie pe RPG 2. Am rang 3, trebuie să iau rang 4. Dacă vreți o să filmez și acolo la oruri, dar momentan să se scoase. Ce să zic?
Mergem și noi după Kodak. Ține bine pe Nu mai picioare. cânta bă, manele. Mamă, după filmare să te arăt ceva. A pus Vlad, poți să iei profil, ești nebun. Lasă-mă, frate, îmi face cu Vlad altul. Hai, mes. Hai, frate. E al tău. Bine. Îi lăsam lui Vixen, că văd că a venit el prim. Da. Da. Să vedem dacă mai este altceva prin Las Venturas. 1300. Te rog să dai G la Vixen. Da, ce să zic. Mergem după Alex. Băi, Nicky, mai ești în confă. Se pare că Eram pe mult, vorbeam singur. ce să-i ceri? Cum era aia să vezi câți abonați ai? Îți povestesc eu după. Porni și noi sirenele dacă s-ar și porni. Hai eu. Păi cum pornești aia, mă, nu? Ce să pornești? Eu un site din ăla și bagi acolo canalul. Nu știu, zic după. Se pare că l-am deschis. Se pare... A, nu face job. 2 te rog. Ia mă, cât luați tu la Payday? Uf, 3800 de dolari. Lăbuț. Man, spun. Intra azi dimineață la Quantos Payday înainte să mă duc să-mi iau haine. Intrai și luai, bă, Gil, stai mă. Zi. intrai la și 7 secunde, nu, intrai la și 58 de secunde și la și 00 să dau Payday-ul. Bravo. Bă, nu e nimeni la casino, decât nu mai joc eu. Era în tău. Uite. Te auzi pe vorul Vixen. Lasă, frate, că îl iei după. Unde ești? La Zenturas. Câte ore? Mai exact. Mă duc să-l arestez pe un băiat. Da, O să uite-ți pe postez bă. giveaway-ul și pe forum. La discuții generale RPG3. Și puteți să vă scrieți și acolo și în comentarii. Să fie Cel mai ușor. activ, Nu cel mai activ. da, La mă, 50 de activ. abonați o să fac extragerea. Cel mai activ abonat până la 50 de abonați va avea ocazia să filmeze cu noi. Da, cel mai activ. Da, mă, De parcă suntem și mari youtuberi. am 100 ca, te rog. Da, 100 ca pe Sant. Nici acolo. Nici acolo. Am- Cum merge HPV-ul ăsta? N-a poza că au demisionat ăștia din clan. Oricum e un clan de Ce părți. faci? Nici tagul nu-mi place. Eu rămân în clanul X. Uite, pe Nabu de Matiu Axelson. Rămân în clanul X în care am rank 4. Clan de părți. Ho, ho. Eu fix aici, da. Unde ești? La LVPD. Bă, sunt și eu aici, dar nu te văd. Arest 385. Uite-l pe bă Marius ăsta. Băieți, cam atât a fost episodul acesta. Dacă v-a plăcut, like. Dacă nu sunteți abonați, vă rog să vă abonați. Să nu uitați de giveaway. Eu am fost Adrian, el a fost Nicky. Salut! Aveți canalul meu de descriere. Salut!